Bună! Astăzi voi promova un canal care se numește, cum vedeți aici, Viața unui înger și canalul se numește Black Angel. Ok. Aici, abonatul meu. Black Angel are 7 abonați. După cum observați, sunt abonată și am dat clopoțelul la maxim și a făcut câteva videoclipuri. Sunt mai vechi, dar nu contează. După cum observați, acesta a fost primul... Ok, aceasta este ea care vorbește. Și, după cum observați, eu am dat un like pentru că îmi place ce face și nu că e prietena mea, dar pentru că îmi place ce face și am înțeles foarte bine povestea. Adică, da, m-am uitat puțin la primul videoclip când a vorbit ea. O să le urmăresc pe toate și am dat like la toate. Dar, după cum am spus, este un canal foarte interesant. Da, după cum am spus, aceasta este ea care vorbește și aș vrea să o susținem oferându-i like-uri. Pentru că dacă noi oferim like-uri, ea va mai posta și va fi mult mai fericită și plină de viață să facă aceste videouri. Nu doar să le pună așa. Și da, după cum am spus, este prietena mea cea mai bună și aș vrea să-i facem o promovare. Black Angel se numește, are 7 abonați și are acea poză cu o pisică, pentru că ea are o pisică. Și după cum observați, are chiar 1, 2, 3, 4, 5, 6 videoclipuri. Să sperăm că nu zic greșit, pentru că am văzut aici pe pagina de pornire încă un videoclip și cred că ar fi 7. Da. Și după cum am spus, acest videoclip este pe bază ca să o susținem și să-i fac o promovare. Și sper să ajung la acest videoclip la cât mai mulți oameni. Și desigur, dacă v-ați abonat la ea, nu uitați să dați pe acest clopoțel și să puneți la toate, ca să primiți orice notificare. Și dacă v-ați abonat la ea, desigur, dacă doriți, vă puteți abona și la mine, dar nu mai vorbim de mine, pentru că acest videoclip este numai pentru Black Angel. Ok, deci v-am spus, vă rog frumos să dați un like și să vă abonați, ar ajuta-o foarte mult și a fi mai fericită să posteze. Și cam atât a fost acest episod. Nu chiar episod, dar videoclip în care eu am vrut să-i promovez canalul pentru că mi se pare foarte interesant. Nu că este ea prietena mea, ci că este un canal foarte tare. Eu am dat like. Așa. Ce a vorbit ea adineauri, adică cine a vorbit adineauri era chiar ea din videoclip. Normal, vorbește tot videoclipul, își arată sunt interesante astea, să mă știu mai bine. Ok, așa. Isabela. Caracterele, că nu-mi venea cuvântul. Și, după cum v-am spus, aș dori să o susținem și să îi dăm un like ca să posteze mai des. Și cam atât cu acest episod. Din nou episod, nu înțeleg. Am ceva cu episoadele, dar nu contează. În orice caz. Și cam atât cu acest video. Să aveți o zi plăcută. La revedere!